Eu sunt semnatul Dorin Chirtoacă, primar general al municipiului Chișinău. Rog bine să accepte cererea de demisie. Iată motivele mele. Eu știu și am știut întotdeauna că în primărie există corupție, că oamenii numiți de mine și protejați de mine fură ca în codru, dar eu nu am știut să mă împotrivesc și pe alocuri nici n-am vrut. Eu nu am reușit să deschid primăria pentru cetățeni și nici să aduc transparență în felul în care lucrează primăria. Licitațiile organizate de noi sunt trucate. Pământurile municipale sunt împărțite pe furiș și nimeni nu știe, nici măcar eu, cum vor arăta proiectele de infrastructură pentru care împrumutăm bani și pentru care voi, cetățenii, veți plăti până în anul 2023. Asta pentru că așa e mai ușor de furat. Așa s-a întâmplat cu toate proiectele și așa va fi strada Ștefan cel Mare. Eu am promis, dar nu vreau și nici nu mă duce capul să fac drumuri de calitate europeană. Nici trotuare pentru pietoni și bicicliști, nici grădinițe pentru copiii voștri, nici să scot mirosul neplăcut din oraș. Eu nu știu cum să organizez un transport public normal, un sistem de canalizare pluvială, nu pot opri distrugerea parcurilor și a zonelor verzi, nu pot curăți orașul de ghirete, de panouri, dar câteodată mai dau și autorizații pentru noi ghirete și panouri. Eu am încercat să schimb lucrurile, dar de ce nu m-aș apuca, fac întotdeauna mai rău. Nu vreau ca orașul Chișinău să ajungă numărul 1 în topul celor mai urâte orașe din lume. Am obosit, plec. Vă rog să acceptați această cerere de demisie, cu regret, aproape primar Dorin Chirtoacă.